Ok, salutare tuturor! Eu sunt Andrei și astăzi vă prezint pe gelatina. Super gelatina. Oh, ce super îi gelatina. Care mănâncă? Nu infectă. Nu infectă. Ține o gelatină. E foarte expirată. De-aia îți place ție. Îi place foarte mult gelatina asta la un om expirat. Nu, hai să vă arăt eu la un... Nu cred că mai e așa. Nu e așa. Să vă arăt eu la cineva foarte expirat. Iubește gelatina, săracul. Trăiește pentru gelatină, ce-am primit aici. Dar lăsăm toți la fel, lol. Da, ce la fel, dar sunt super la fel. Deci da, atât am vrut să vă anunț, că gelatina noastră tot timpul va fi în episoadele mele. Deci, la revedere!